Jucătorii sunt cei mai tari. Trebuie să ne punem și noi un cuier aici. Hai să-l pun. Trebuie să-mi armez mereu momentul ăsta. Și de asta o să păstrez. Și o să-i pun și hainuța lui Emma aici. Adică am vrut să zic Alexandra. Mersi, mergi la sled. Yay! Ghiozdanul meu, ghiozdanul meu, ghiozdanul meu, ghiozdanul meu! Jucăria mea, jucăria mea, jucăria mea! Efectiv ador Luca Luc! Tableta Luca Luc! Cât-ți comandă că... Anorac! Pijama! Ți-ai comandat o cutie întreagă? Păi normal, și uite căruțul. La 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 la. Luca, Luca! Ador Luca Luc! Cred că are bunii de tot cu Luca Luc. Bun copii, hai să mergem la nani, că știți că mâine stau acasă. Mai comandăm mâine, ok? Ok, vreți mâine să mergem în oraș? Nu, vrem să comandăm. Ok. Hai de la nani. Doamne, ce fac copiii ăștia? Sunt ecoloșitul Pepe, hai să-mi iau pijamaua. Trebuie să-mi iau și căciula de somn. Se culcă și animalele cu mine, că n-are nimic. Mi-e cam foame. Să văd ce găsesc. Nu mai am frigider, ce fac? Altceva să mănânc. De pindă. Uite, cartofi, clătită și bomboană. Mersi, sunt bune și astea. Ia-mi ce să cartofi și ia să iau. Ce delicios, mulțumesc! Pentru că m-am trezit bine. Prima o să merg să mai mănânc niște cartofi de ea. Mă refer la câțiva? Nu mă refer la câțiva. Mă refer la câteva milioane de cartofi prăjiți. Ia să iau din cutie. Mamă, ce bun!
Efectiv, e prea bun. E timpul să închid episodul, dar voi nu uitați acolo de un like, un subscribe și poate și o abonare. Nu uitați să-mi dați în comentarii alte idei pentru alte lucruri. La revedere!